Bine v-am regăsit! În videoclipul de astăzi vă voi prezenta câteva aspecte pe care dumneavoastră va trebui să le aveți în vedere atunci când folosiți soluția de drojdie. Soluția de drojdie a devenit foarte populară, având substanțe benefice pentru dezvoltarea plantelor și înlocuind cu succes chimicalele pe care le găsiți în comerț. Totodată, această soluție preparată de dumneavoastră nu este deloc costisitoare, fiind una dintre cele mai ieftine alternative naturale bio. Drojdia este bogată în foarte multe substanțe nutritive care ajută planta să se dezvolte. Totuși, atunci când preparați soluția de drojdie, este important să o utilizați cu prudență. Iată câteva greșeli pe care dumneavoastră va trebui să le evitați. Prima greșeală este omiterea presărării cenușii pe sol la baza plantei, înainte ca dumneavoastră să adăugați soluția de drojdie. Cenușa este foarte importantă atunci când folosiți soluția de drojdie, deoarece presărarea solului cu cenușă împiedică absorbția potasiului de către soluția de drojdie. Se cunoaște faptul că drojdia este bogată în substanțe nutritive, însă dacă înainte nu adăugați pe sol puțină cenușă, drojdia va distruge sărurile de potasiu de care plantele au nevoie. A doua greșeală este abuzarea de soluție. Dacă udați prea des plantele cu această soluție, acest lucru nu va fi foarte benefic, deoarece fertilizarea excesivă cu azot și cu alte substanțe pe care drojdia le conține va duce la dezvoltarea plantelor în masă verde, însă producția de fructe va fi cu mult scăzută. De aceea este recomandat ca utilizarea acestei soluții să se facă nu mai mult de 3 ori în intervale de câte 3-4 săptămâni. A treia greșeală este folosirea drojdiei la amiază atunci când soarele este puternic. Nu utilizați niciodată soluția de drojdie atunci când razele soarelui sunt puternice, deoarece puteți să ardeți planta. Cel mai indicat este să udați seara sau dimineața de vreme. O altă greșeală pe care unele persoane o fac este să păstreze soluția de drojdie la frigider sau pur și simplu apa soluției să fie rece. În acest caz, chiar dacă stropiți plantele cu soluția de drojdie, ea nu va mai fi eficientă, pierzându-și toate proprietățile. A cincea greșeală este să preparați soluția de drojdie și să o păstrați pentru a o folosi în altă zi. Soluția de drojdie nu se păstrează pentru o udare ulterioară. Atunci când o preparați, va trebui să o folosiți în aceeași zi, pentru că, la fel ca și în cazul precedent, ea își va pierde toate proprietățile. Apoi, ultima greșeală ar fi folosirea încă unei substanțe chimice sau bio împreună cu soluția de drojdie, fără a se respecta un interval de timp. Dacă doriți să fertilizați plantele și cu o altă soluție, spre exemplu soluția din coș de ceapă, va trebui să așteptați undeva la o săptămână între udări. Așadar, puteți folosi mai multe soluții de fertilizare, cu mențiunea ca să așteptați cel puțin o săptămână în perioadele dintre udări.